Este oraș. Trăiesc în lumea care se topește în urma vieții mele. Știu fete vătămate de povești, cu pielea dantelată de frică, și o lună ce răsare din alt cer, când de pe cerul lunii vezi răsărit pământul. Peste oraș stă iederea plictisului și noaptea crește din cuvinte odăi în care nu mai locuiește nimeni. Ești tu. Vei vedea în oglindă un cu totul alt chip. Să nu te sperii. Ești tu și efectele secundare. Nu știi că te pregătești să mori și plângi în aer ca un nor care nu vine din cer, ca o plantă cu frunze de pasăre. Ai fost sălbatic ca o mare baltică, acum ești ultima bomboană din pomul de Crăciun pe care nimeni din familie nu o mănâncă, lăsând-o celuilalt și celuilalt și celuilalt ca viața ta ce o vor găsi uscată printre globuri. Vremea. Într-un vagon rătăcit pe câmpiile primei tinereți stă vremea în care toți făceam schimb de vieți, când mă trimitea mama să vă aduc un sonet să-l mâncați cu plăcere. Făceam schimb de dragoste pe iubire. Uneori. M-a trimis mama să vă spun că oamenii se nasc la nesfârșit și că iarba moare fericită. M-a trimis mama să ne dați și nouă o pungă de fluturi albi până la salariul de primăvară. Să știți că mâine cerul va înghiți lumina, toată ziua va fi cenușie, dar chiar și numai o zi înseamnă o veșnicie, nu credeți? Eram tânăr, respiram aerul dimineții cu iz de beton. Un beton roșu purtam în buzunarul de la piept. M-a trimis mama să vă spun că nu e chiar așa de complicat. De fapt, e mult mai simplu. M-a trimis mama să vă întreb dacă viața dumneavoastră nu e plictisitoare. Cu cât e mai plictisitoare viața unui om, cu atât e mai greu de povestit. Cerul are o culoare de whisky vechi din care n-am să-mi permit vreodată să beau. Lumina siluită a toamnei se ascunde rușinată prin unghiurile zilei. E octombrie. M-a trimis mama să vă spun că un cefalopod stacojiu înoată pe cerul înserat. Îmi fixez ochii în tavan ca doi păianjeni și încep să țes peste o daie pânza lipicioasă a deznădejdii. M-a trimis mama să vă spun că n-a venit vara și vă rog să așteptați până data viitoare și să nu mai dormiți cu gura căscată. Eu de aia am gura arsă de stele. Ar trebui să fac baie în apă de sticlă ca să scap de igrăsia asta a bătrâneții. În lumina lunii nu aud decât drumul curgând fără casă. Simt un frig interior, o neliniște ca o amenințare urcând de pe tălpi spre genunchi. Privesc copacul din fața mea și înțeleg că îl doare capul de la atâtea vrăbii. Mă redau pradă visului și părinții alcoolului mă poartă în zări. Viața nu e făcută numai din substanțe fericite. Cu puțin noroc, peste câteva secole, o lumină orbitoare va țâșni dezvelindu-ne poarta. Poate că noi nu suntem decât primul gând al lui Dumnezeu de a face ceva, dar pe urmă știm noi ce am mai făcut. Cuiva. În autogărți adăpostesc bagaje mai mult decât oameni și pisici leneșe de ale înserării urinând pe oglinzi. Văd lumina galbenă a ultimei monede pe care o păstrez ca să dau un telefon părinților, familiei, cuiva. Țin receptorul la ureche și ascult răsuflarea celuilalt fără să spun nimic, ca foșnetul îndepărtat al unui măr. Undeva un foc. Trebuie să mai existe undeva un foc, chiar și în noaptea asta fierbinte, unde să-mi ard impuritățile din rețeaua de canalizare a cerului, în giganticul sicriu unde zace stâlbul verii și mânuțe de copil înfloresc în cerneala depărtării, din poemele fără frâu, ca și cum vântul ar putea dintr-o dată să-mi ia vederea, cum s-ar desprinde un afiș de pe zi și dintr-o dată ești orb, dintr-o dată ești zid. Ca o petrecere de cerșetori pe treptele catedralei, unde iubirea aproapelui nu durează mai mult decât o flacără de chibrit. Și spune, oamenii aceia, de ce se uită la mine? Ce reprezintă ei? Câteva clipe de așteptare. Oamenii trăiesc singuri, ca în spatele unui ziar deschis, pe care îl citesc fără să înțeleagă nimic.
O mână le umblă pe sub piele în trecutul care îi așteaptă îngrămădit ca o pătură veche într-un colț de odaie. Le e rău cu ochii deschiși. Nu mai găsesc gările. Orașele s-au rătăcit ca niște cărți poștale din vechi stațiuni ce azi nu mai există. Un ultim poem. Da, potrivit. Îl citesc ăsta care e la rând, așa e sortit. Somnuri. Două somnuri cu același vis în orașul Borges Aires. Se sting în lumânarea de pe hol. Aud bătăi în ușa de argint și aramă. Pendula privește spre mine și un firicel prelinge. Pierde timpul. Timpul urinat se usucă în piață sub statuia poetului. Întotdeauna e poetul care se sinucide. Nu e a unui nefericit și nici a unui fericit. Sau a unuia care a mers pe o punte și a mers și a mers și a mers fără să-i se întâmple nimic. Nu. Mulțumesc.